Mai de mult, o măicuță ne-a privit blând și ne-a spus la mănăstire: adevăratul iad este aici pe pământ, atunci când nu putem ierta. A fost un moment care m-a cutremurat, pentru că am simțit adânc că spune adevărul. M-a învățat că când nu putem ierta, să nu fugim, să nu ascundem durerea, ci să-i spunem lui Dumnezeu, să ne punem în fața lui Hristos și să-i spunem: nu pot, Doamne, fă-o Tu pentru mine, până când inima se va deschide. Am simțit că acel moment a fost o punte, o chemare, un adevăr, pentru că iadul este acel zbucium în care ne zvârcolim când nu putem să dăm drumul la durere, la rană, la umilință, la nedreptate. Iadul e acolo. Iadul e acolo unde trăim în victimă, în povestea repetată a rănii. Dar tot aici pe pământ este și raiul. Și cheia către rai este iertarea. Știu, nu e un pas ușor. E un proces, e nevoie să înțelegi, să vezi de sus situația, să accepti și doar apoi ușor să ierți. Dar este cel mai mare cadou pe care ne-l putem oferi, eliberarea. Dacă iertăm pe cineva, ne eliberăm și noi. Dacă simți că nu poți ierta acum, spune-l. Spune adevărul, mărturisește-l. Nu ești singur. Nu ești singur. Dumnezeu nu așteaptă perfecțiune, ci deschidere. El va ierta totul în locul tău, până când vei putea tu. Mai ales acum, în perioada Paștelui, când moartea este înviere,